Seria Regăsirea puterii interioare, distorsiunile percepției emoționale. Episodul 3. Proiecția, când emoțiile tale parcă vin de la ceilalți. Proiecția este un fenomen subtil, involuntar, profund uman. Nu este manipulare, nu este egoism, nu este răutate. Proiecția este o încercare a psihicului de a da formă vizibile unei emoții pe care nu știe încă să o gestioneze. Când ai durere în tine, o vezi în ceilalți. Când ai frică în tine, o vei percepe peste tot. Când ai rușine în tine, crezi că toți te judecă. Când ai rană de respingere, interpretezi gesturile neutre ca respingere. Când ai rană de abandon, tăcerile devin abandon. Nu vezi realitatea, vezi rana. Proiecția apare când emoția este prea intensă ca să fie simțită direct. Când sufletul nu poate gestiona o emoție, mintea o proiectează în exterior. Exemplu, dacă simți furie reprimată, o vezi în ceilalți. Dacă simți respingere veche, crezi că alții te resping. Dacă te temi că nu e suficient, crezi că ceilalți te critică. Dacă nu ai încredere în tine, nu ai încredere în nimeni. Dacă tu ai gânduri de plecare, crezi că alții te vor părăsi. Proiecția este mecanismul psihicului de a spune: încă nu sunt pregătit să simt asta în interior, las-o să apară în exterior. Proiecția transformă omul din fața ta într-o oglindă a trecutului tău. Nu-l mai vezi pe el, nu o mai vezi pe ea, ci vezi fostul care te-a rănit, părintele care te-a invalidat, profesorul care te-a umilit, prietenul care te-a trădat, persoana care te-a abandonat, momentul în care ai fost lăsat singur. Prezentul se stompează, trecutul preia controlul. Proiecția distorsionează intențiile celuilalt. Când proiectezi, intențiile celuilalt sunt reinterpretate prin filtrul său emoțional. Tăcerea lui, refuz, nevoia de spațiu, dezinteres, tonul schimbat, respingere, întârzierea unui răspuns, abandon, o limită normală, atac, o nevoie personală, critică la adresa ta, observație neutră, rușine pentru tine. Nu ce face omul te rănește, ci ce activează în tine. Cele mai frecvente proiecții emoționale: proiecția fricii. Vezi pericol în oameni siguri, vezi instabilitate în oameni constanți, vezi distanță în oameni ocupați. Proiecția rușinii. Crezi că ceilalți se disprețuiesc, crezi că nu ești demn de iubire, crezi că ești prea mult sau prea puțin pentru ei. Proiecția vinovăției. Își cer scuze pentru emoțiile altora, îți asumi responsabilități care nu-ți aparțin, ai sentimentul că deranjezi doar pentru că existi. Proiecția respingere. Interpretezi neutralitatea ca dezaprobare, crezi că oamenii te părăsesc chiar și când nu intenționează. Proiecția abandonului. Când cineva se retrage puțin, simți că dispare pentru totdeauna. Este traumă, nu realitate. Cum recunoști că proiectezi? Semnul suprem este acesta: dacă reacția ta este mult mai intensă decât situația o cere, reacționezi la trecut, nu la prezent. Proiecția apare când emoția ta este disproporționată, este rapidă, este involuntară, te copleșește, nu se potrivește contextului, nu este legată logic de ceea ce s-a întâmplat. Aceasta este rana vorbind. Vindecarea începe când spui: asta este despre mine, nu despre tine. Această frază schimbă totul, pentru că în acel moment îți recuperezi puterea, te separi de rana ta, vezi omul din fața ta așa cum este. Nu mai cauți semne care nu există, nu mai atribui intenții false, te întorci la prezent, rămâi în adevăr, rămâi în tine. Proiecția încetează când realitatea devine mai puternică decât frica. Adevărul final: oamenii nu sunt responsabili pentru rănile proiectate asupra lor. Ei sunt declanșatorii, nu cauzele. Declanșatorii te ajută să vezi ce e nevindecat, nu ce e greșit la ei. Proiecția este o invitație. Vindecă ceea ce îți distorsionează realitatea.